Salut, bun, sunt Cosmin Cosmin și vreau să vreau să vă prezint un nou server pe canal. Acest server se numește Ducadu. Știu ciudat nume, dar așa se numește mk.ducadu.ro. Și nu prea am văzut chestii de astea, dar hai să încercăm și noi. Acest mod se numește Daisy. Cred că l-ați mai văzut la vreun youtuber sau alți youtuberi. Sper să vă placă. Sper. Și dacă vă place acest video, să nu uitați să apăsați butonul de like și eu voi continua. De ce like am lag? De ce am atâtea FPS-uri? Ăsta e Berezino. Nu. Electro. Ori Electro, ori Berezino. Știu că parcă Berezino avea chestia aia acolo. What? Ce mă? Are și moduri. Uitați, curge sânge când sari și poți să stai. Puteți să stați casual. Casual. Pur și simplu stau așa cu arma în mână. Găsesc cu arma pe rip. Ca și cum un fel de snipe sau ceva. Sincer, e foarte tare, îmi place modul. Dar îmi place așa, chiar îmi dă feeling-ul ăla că joc Daisy real, Daisy cel real. Sărim două să ne luăm din viață. Pe aici era, da, uite. Două. Uite mă, bandaj, mă. Speed. Ok. Îți luăm subile astea, fiindcă nu să vină alți player să le ia și ar fi urât, ar fi păcat. Până acum îmi place, până acum e foarte șmecher. Pot să pun blocuri. Nu, de ce? De ce? Mai sunt cum. Ok. Și hai să vedem încă ceva. Ok. Ok. Sincer, mie îmi place modul, dacă ce nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați. Încerc să caut o scopare, fiindcă sunt mulți zombie. Cred că ăsta e Berezino, fiindcă Electro. Și fiindcă ceva de genul nu era Electro, ceva de genul era și Electro. Am zis Electro. Mă întreb câți bani am. Bani. 90 de bănuți. E bine. Ce e acolo? Nu știu, cum preferați? Să-mi spuneți în comentarii cum preferați să jucăm. Ori așa, cu speed, ori așa din first person, ori din third person. Și de ce nu pot intra? Ok,
plecat zombie. Oricum o să bag viteză pe aici, fiindcă nu vreau să mă prindă. Mamă, cum l-am dat. Ia mă prinde, mamă, uite unde sunt și unde sunt eu. Nu mă așteptam să fiu un chest aici. Și speed-ul e morfină. Ai folosit o injecție de morfină. Da, știu și-o. Interesant. E foarte șmecher. What? Bine că-ți dă săgeți, fiindcă chiar aveam nevoie de săgeți. Are și un nume. Parcă așa mergă. What the fuck? Nu știu ce căută toate chestiile astea la un zombie. Da, să știam că merge. Oh. Ok. Acum. Look at the grenade. Lol. Oricum mi-a dispărut chestul, deci nu mai am nevoie. Bă, zombie pe casă, interesant. Eu să merg tot înainte. Este pot să iau asta? Fuck. Trebuie să scap mai întâi de ăștia.